Bună ziua! Tocmai s-a terminat prima ediție a campaniei Orice campion are un început, inițiată de Victor Hănescu, pe care îl am alături, care, în cazul în care ați uitat, este în top 50 ATP și, bineînțeles, cel mai mare tenismen român al momentului. Spune-mi, ai o rețetă specială, o rețetă magică care te ține în formă? Nu știu dacă există o rețetă magică. Știu că munca, antrenamentele serioase, suportul familiei, astea au dat mereu roade și m-au ajutat să fiu pe o linie pozitivă, pe o linie de învingător. Și cred că în orice sport, numai în tenis, este vorba de aceste componente. Am înțeles. Deci, în principiu, cel mai important e mentalul, nu? Da, mentalul este bine să fii într-o dispoziție bună, să te simți bine, mai ales că fac lucrul ăsta de foarte mulți ani, de aproape 10 ani de zile mă aflu în top 100 și la un moment dat intervine rutina, dar eu zic că anul ăsta a fost un an excelent, am avut rezultate bune, m-am simțit bine pe terenul de joc, ceea ce cred că este cel mai important. Spune-mi, ce te-a determinat să inițiezi această campanie? Păi, cred că este nevoie de asemenea inițiative în tenisul românesc. Sunt foarte mulți copii care sunt talentați, dar nu au șansa să ajungă la un nivel înalt pentru că nu au sprijin. Și atunci am fost acuzat acum ceva timp că joc în Cupa Davis pentru bani și nu-mi reprezint țara. Am vrut să le arăt oamenilor că nu este adevărat, că mereu am jucat în Cupa Davis cu drag, mereu a fost o onoare să-mi reprezint țara și pe lângă asta am venit cu banii câștigați în Cupa Davis, am vrut să cumpăr cadouri, să cumpăr echipament profesionist copiilor, pentru că au mare nevoie de aceste rachete, de mici de tenis, de echipament și am văzut și astăzi cât de mult s-au bucurat, cât de mult i-a stimulat să vină la tenis și cred că ăsta este un început. Îmi doresc să continui această campanie. Următorul eveniment cred că va avea loc în București. Sper să vină cât mai mulți sponsori alături de acest proiect, să avem parteneri cât mai puternici și să facem ceva deosebit pentru tenisul românesc. Ai schimbat și câteva mingi cu juniorii mai devreme. Ce părere ai de potențialul acestora? Cum ți s-au părut mini-meciurile? Sunt copii cu vârste între 8 și 12 ani, sunt copii talentați. Bineînțeles că nu toți o să ajungă mari campioni, dar important este că vin la tenis, important este că fac mișcare. Acest lucru, mulțumesc, acest lucru o să-i ajute pe viitor în viață, dar cu siguranță am văzut și câțiva foarte talentați care, dacă cineva are grijă de ei, dacă cineva îi îndrumă, au șanse mari să ajungă în top. Am înțeles. Și dacă ai putea să le transmiți un mesaj, nu știu, într-o formă mai directă, având în vedere că pe teren era o zarvă, fiind zeci de copii aproape atingând 100 astăzi aici, ce le-ai transmite? Aș transmite în primul rând să facă sport, să fie serioși dacă încep tenisul, să aibă răbdare, pentru că lucrurile astea te fac să devii mai bun, să înaintezi, chiar dacă la început nu se văd rezultatele, cu timpul sunt convins că vor reuși și că vor avea mare succes. Mulțumesc! Plăcere!